stai cap. Țin așa de fapt. Iac. Bagă degetul în ochi. Ce-ai scos, mă? Sânge. Sânge închegat? Da. Ai, la unde ești? Pe ce faci? A, strâns. I-am dat și eu la factory reset. Nu mai am nicio nimic, o să dau ales. Nu mai zic, trebuie să cu asta. De ce te miști așa de repede? Că obosești. Cât a făcut mielul ăsta întreg? 2. 200 de lei. 2 milioane? Mă. Și-a mult? Și-a mult? Tu o să rup cuțitul ăla dacă nu mă învățești. Stai și astea. Bine că bați acum când nu e mama aia acasă. Ce fac acum? Te auzi că bați. Dă-i și tu pe lângă unde nu e os. Hai că te ajunge.